Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou video cu jocul care l-am postat cel mai mult pe canal. Oricum, v-am zis pe live că o să fac un video când vă arăt cum dau prestige live și să vedeți cum e, adică să vedeți cum se dă un prestige. Dar mai întâi să facem niște bani ca în Frenzy 2 minute. Avem 163 de portocale, 78 de mere și cel mai important sunt astea două ultimele de aici. Ia uitați câte fac, câți bani. Ia să vedem câți bani facem în total. Asta mă interesa pe mine. Nu pot să zic că în jurul ăsta mă așteptam. Da, uitați, luați ultimul și pe aia va apare aici. Mă rog, primul o să fie 10 milioane, la mine 80 de milioane, că e al 8-lea. Ți-a apăsat E și ți-ai luat prestigiu. Ți-ai luat prestigiu, am zis. Gata, acum i-am luat prestigiu. Hai rapid, rapid, că mai am frenzy un pic. Haide. Mergi, rapid. Haide cât de rapid. Hai, ia. Ești tu că poți. Ia că ai multiplayer 5.2. E foarte mult. Îți dau portocală 5. E o grămadă. Hai. Eu mai am 2 prestigiuri și pot să-mi dau al 3-lea rebirth deja. Știu, o grămadă. Hai că am făcut 50. Hai că am nevoie de 75 eu. 75 ca să iau ambele copacuri? Copaci, ambii copaci. Deodată cu portocale ai. Încă 2. 1. Haide. L-am luat. Nu te cred. Oricum pun eu. Și gata, se rezolvă. Bun. Și am strâns ca să le luăm pambele și orange și ai cambele cu ambii, nu știu ce am, nu mai știu să vorbesc. E grele românele. Bun. Facem 10 portocale. Mă rog, am făcut mai multe. Trebuie să fac 50 ca să pot să iau un copac cu mere. Să facă plăcinte cu mere. Bă, dar din toate fructele, înțeleg, a pus de toate. Bă, dar un pepene n-au pus și ei, mă, cum e clasic. Un pepene, mă, pepenele nu e tot fruct. Au pus lămâica, ci că se numea Fruit Juice Tycoon, dar din câte știu eu, lămâia e... De fapt, nu, lămâia e și fruct și legumă, dacă nu mă înșel. De asta să mă gândesc, ce avem noi, bun, ia. Să mai mă uit eu un pic, de ce e așa? Lime, triu, pineapple, da, cherry, da. Coconatul e fruct? E? Cred că e, da. Cred că e considerat ca fruct. N-are cum să fie lămâie n-are cum să fie legumă coconatul, e cam imposibil. Așa. Bun, mai băgăm. Să strângem să luăm de Apple Tree 1. Bun. Da, normal, mama am dat într-un live. Mama avea 20 de prestigiuri, era omul meu operău. Efectiv. Mamă, hai odată.
Bun. Apple 3.1. Gata. Eu efectiv filmez video-ul ăsta în timp ce e premierea videoului care de-abia ce l-am postat și pe ăla. Adică efectiv eu postez video cât e premieră. Hai că na, dintr-un... na. Că n-am postat, că am așteptat să vină microfonul, că nici mie nu venea cum auzeam. Așa că am luat frumos, mare microfon. Și mi-am luat aici. Și stau și eu și filmez ca băjet. Ăsta să-l pun mai... Stați. Așa, gata. Perfect. Mi l-am așezat și eu. Bun. Microfonul se numește Razer Mini. Ia, frumos. Dacă ești la început și vrei să postezi, l-aș recomanda. Nu-i fac sponsor, dar l-aș recomanda. Pentru că văd că chiar are calitate. Adică, l-am luat pe ăla mai scump. Ca după aia să îl iau pe ăla mai ieftin. Eu sunt la Lime. E bine, sunt la Lime. Și trebuie să mai postez video cu un joc satisfăcător. Cred, nu știu, nu sigur. Poate nu o să postez cu Roblox, că deocamdată am postat numai Roblox, doar pe live m-am mai jucat Stumble Guys, dar puțin. Așa, am și un video cu, da. Nu mai jucat numai Roblox, am și un video cu Minecraft. Așa. Bun. Bam. Apple 3, nu cred că fac și de lemon. Îi luăm iarăși toate astea. O grămadă de fructe. Bam. Hai să le luăm pe toate. Bun. Punem frumos. Gata. Hai să mergem și noi să punem astea. Bun, lemon triu, care-i 300. Așteptăm. Da, haide mă odată. Ei prima lămâie din al 8-lea Prestige. Bun. Încă un măr, încă o lămâie, încă un măr, încă o portocală. Dar nu înțeleg eu de făcut faxul cu ăsta, dar cui îl dau? Sau vine așa, îl vând aparatului cu care îl fac. Cum vine? Că n-am înțeles. Like it don't make sense. Bun. Îl luăm și pe ăsta. Trebuie să mai iau lemon triu. Ultimul lemon tree și după aia pot să iau liniștit grape, care e foarte OP. Așa. Așa. 5 lămâi deja. Cu 10 lămâi o să fac aproximativ 250, ceva în genul. Bam. Gata. Hai rapid.
Să nu uitați să dați like și subscribe și să activați clopoțelul. Și să dați și share la prieteni. Da? Nu se vine. Bun. Bun. Am luat toate portocăile, toate merile și toate lămâile. Mamă! Câți iau? Câți portocali iau? Gata, 10 lămâi. Frumos. Mergem la Juicinator 3000. Bun, luăm lemon tree, luăm și grapevine. Facem așa și așa. Am luat pe ăla din mijloc. E mai ușor așa. Bun. Luăm totul. Hai să... Nu sta mă, tu. Așa. Să închidă tabela. Bun, iau totul. Hop, lemon, grape și o grămadă. Haide. Bun, Juicinator 3000. Hai să-l iau pe ăsta, că e același lucru oricum, doar că unul e mai scump și unul e mai ieftin. Bun. Luăm totul, că mai avem un pic până la și noi autocolectorul. Bun. Bam. Bun. Și am luat totul. Mă rog, mai am de colectat ca să fac 10 struguri, să iau o grămadă. Bun. Așa. Și mergem la Juicinator 3000. Bun. Că na, cred că se numește Juicinator 3000, că a fost creat în viitor și a fost adus în anul 2022. Că noroc am. Bun. Luăm iarăși toate fructele. Strângem 1500 de data asta, că deja facem prea mulți struguri. Mere nu mai zic, portocale sunt deja grămadă. Bun, orange. Așa, ia. Mă las să fac obiu. Dar n-am autocolector, să colectez automat. Nu mai fac niciun obi. Bun, iarăși la Juicinator. Bun, luăm raspberry-ul 2500. Bun. Aici mai știi cum să te miști din W de da? Da, mai știu. Bun. Colectăm totul. Bun. Așa. Iau totul. Colectez tot ce pot, tot ce prind. Hai că ar trebui să fac ăștia și de-al doilea. De fapt, sigur fac, nu că poate fac. Sunt 100% sigur că o să fac.
Raspberry Bush. Strângem și de-al treilea. Ca să facem mulți bani. Așa. Bun. Așa, mă scuzați că a vibrat. Stați un pic. Stați. Bun. Gata. Așa, luăm totul. Mă scuzați că a vibrat. Așa. Închidem. Raspberry-ul. Nici nu știu dacă s-a auzit. Dar probabil că da. Bun. Mai strângem să luăm și primul strawberry și pe aia cred că închidem. Că oricum cred că v-am săturat, că la cât am postat eu jocul ăsta pe canalul ăsta, cred că v-am zăpăcit. Cred că 5 videouri sunt doar cu jocul ăsta. Bine, ai 4. Bun. Așa, gata, eu am fost Rareș, nu uitați, like, share, subscribe, cloșpoțelul și pa, pa!